Vrem să aducem la cunoștință că Alianța Moldova noastră se vede obligată să sensibilizeze opinia publică și plenul Parlamentului despre caracterul dubios al tranzacției cu compania Moldasic. Afacerea în care sunt implicate și structurile statului. Statul, de obligația căruia ține asigurarea condițiilor echitabile de activitate tuturor agenților economici, intervine în mod abuziv și favorizează în mod ilegal interesele de grup. Caracterul dubios al acestei afaceri reiese și de informații pe care le-am primit drept răspuns la solicitările mele către fondatorii companiei privind motivarea deciziei de majorare a capitalului social. Astfel de informații prezentate de către fondatori, am constatat că decizia privind majorarea capitalului social a companiei Moldasic a fost aprobată în cadrul unei adunări extraordinare a asociațiilor. Iar în răspunsul Ministerului Economiei și Comerțului se menționează că decizia privind majorarea capitalului social a companiei Moldasic s-a produs în baza deciziilor respective din partea organelor de conducere a asociațiilor și că statul nu deține cotă parte în participarea directă în companie. Straniu argument că când asociații companiei Moldasic sunt banca de economii, în care statul deține pachetul de control, și întreprinderi de stat care pirată și Poșta Moldovei. Deci statul, care a fondat compania de asigurare Moldasic în scopul măririi accesului la piața de asigurări a întreprinderilor de stat, printr-o simplă decizie de majorare a capitalului social, practic a cedat o întreprindere cu o valoare de minimum 40 de milioane de dolari unei societăți înregistrate într-o zonă de offshore, fără a obține niciun venit. Mai bine zis, statul a mers la privatizarea ascunsă a companiei Moldasic, acțiune ce poate fi definită ca cea mai dubioasă afacere în ultimii 15 ani. Luând în considerare situația de incertitudine legală, fracțiunea Alianța Moldova noastră propune includerea în ordine de zi a Parlamentului inițiativa legislativă înregistrată cu numărul 3182 privind formarea unei comisii parlamentare de anchetă, pentru efectuarea controlului legalității tranzacției date. Vă mulțumesc. Includerea pe ordinea de zi a ședinței de astăzi a proiectului 3182. Cine este pentru votul dumneavoastră? La fel rezultatele? Sectorul 1, 0. Sectorul 2, 5. 5, sectorul 2. 15. 15, sectorul 3, 20 de voturi. Propunerea nu a fost susținută de plenul Parlamentului. Colegii care am ținut la noastră. Ieșit din rezultatul votului fracțiunii comuniste prin care nu a fost susținut propunerea Alianței Moldova noastră de a forma o comisie parlamentară de anchete pentru efectuarea controlului asupra privatizărilor dubioase și netransparente care se petrec în ultimul timp în țară, înaintez o întrebare Guvernului Republicii Moldova, Procuraturii Generale, Comisia Națională a Valorilor Imobiliare, Centrul de Combatere a Crimelor Economice și Corupției și Agenției Naționale pentru Protecția Concurenței. Luând în considerare caracterul dubios al tranzacției de majorare a capitalului statutar în compania Moldasic, în urma căreia statul, care a fondat compania de asigurare Moldasic în scopul sporirii accesului la piața de asigurări a întreprinderilor de stat, care ulterior au fost obligate să încheie contracte de asigurare numai compania Moldasic SRL și prin intermediul căreia s-au gestionat majoritatea fondurilor pentru asigurarea agenților economice din sectorul agrar, bani care au fost alocați din bugetul de stat, printr-o simplă decizie de majorare a capitalului social, practic a cedat o întreprindere cu o valoare de minimum 40 de milioane de dolari unei societăți înregistrate într-o zonă offshore, fără a obține niciun venit. Mai bine zis, statul a mers la privatizarea ilicită a companiei Moldasic SRL, acțiune ce poate fi definită ca cea mai dubioasă afacere în ultimii 15 ani. În legătură cu cei menționate, solicit instituțiilor nominalizate să examineze și să expună după competență asupra următoarelor. Cine sunt fondatorii reali al companiei Linia Kersi Investment Limited și pe cine reprezintă ei în țara noastră? Rezultatul activității companiei Moldasic parcursul anului 2003-2008 cu nominalizarea instituțiilor de stat cu care au fost semnate acorduri cu compania, cât și sumele achitate pentru serviciile acordate
de Moldasic de către companiile și întreprinderile de stat sau cu pachete de control al statului. 3. Raportul de evaluare a companiei Moldasic, care a servit drept argument pentru acceptarea deciziei de majorare a capitalului țară. 4. Legalitatea tranzacției de majorare a capitalului social în cedarea pachetului de control. 5. Legalitatea deciziilor aprobate de către organele de conducere ale asociațiilor companiei Moldasic SRL cu prezentarea argumentării deciziilor primite. 6. Legalitatea autorizațiilor din partea organelor publice centrale, Ministerul Finanțelor, Transportului, Dezvoltării Informaționale și Economiei, către reprezentanții lor în Consiliul de Conducere a asociațiilor Moldasic, cât și argumentele pentru autorizațiile eliberate. 7. Respectarea principiilor de concurență loială conform legislației în vigoare. Și 8. Rog Guvernul, în urma examinării informației solicitate, să-și expună poziția asupra tranzacției menționate. Rog, solicit răspunsul să fie prezentat în scris în termenii stabiliți de legislație.